Cuvântul zilei. De-a lungul istoriei au existat oameni care au luat hotărâri decisive pentru a câștiga războaie. Moise a stat cu mâinile ridicate până când Israel a învins pe Amalek. Iosua a cerut lui Dumnezeu să oprească soarele și luna până când a învins pe amoriți. Un altul este tânărul David, despre el ne vorbește Dumnezeu în următorul pasaj din 1 Samuel, capitolul 17 cu versetul 45. David a zis filisteanului: tu vii împotriva mea cu sabie, cu suliță și cu pavăză, iar eu vin împotriva ta în numele Domnului oștirilor, în numele Dumnezeului oștirii lui Israel pe care ai ocărât-o. Vedem cum David observă că acest filistean pe nume Goliat era foarte dotat din punct de vedere militar, dar a făcut o mare greșeală, a blamat oștirea lui Israel. David, auzind această calomnie, a trebuit să reacționeze. Reacția lui a fost corectă, datorită faptului că s-a ridicat în numele Domnului. Astăzi ne stau în față diferiți goliați. Unii din ei ocărăsc învățăturile bune care le-am primit de la părinți, din biserică și chiar din Biblie. Însă cum reacționăm noi? Răspunsul nostru trebuie să fie un răspuns ca al lui David, o ridicare în numele Domnului. Situațiile care ne vin în viață trebuie înfruntate în numele Domnului. Nu ne putem da bătuți și accepta înfrângerea în lupta care o ducem în fiecare zi. Satana va încerca prin diferite mijloace să ne schimbe principiile etice și morale, dar noi trebuie să-l combatem în numele Domnului. De aceea, fiecare dintre noi trebuie să se roage ca Domnul să-i dea puterea să se ridice și să lupte în numele Domnului. În final, doresc să vă mulțumesc pentru timpul acordat și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Să aveți o zi binecuvântată, plină de prezența Domnului în inimile voastre.